politicienii jucând rolul experților. Et alors, ils sont très dépendants. Substituindu-se experților. Et ils sont très dépendants de l'opinion publique. Și politicienii sunt, în același timp, ce îi caracterizează este că sunt foarte dependenți de opinia publică. Ou du résultat de PISA. Sau de rezultatul clasamentului PISA. Ou d'un personnage comme en Roumanie, César Birzea, Valdeanu, sau de personaje Cucoș, etc. care, uneori în România, fac autoritate, cum ar fi Bârzea, Cucoș, Văideanu. C'est des gens qui ont eu une importance très grande. Personaje care au avut o importanță foarte mare. Trebuie precizat că cei trei care e enumerat se regăsesc în literatura de specialitate de pedagogie românească. Les trois, on les retrouve dans la littérature de spécialité en pédagogie. Sunt cele mai căutate cărți, sont les plus recherchées, les manuals de pédagogie. Care, din câte înțeleg, domnul chancelier care le-a citit, le-a parcurs, le dezavoiază ca și metodă științifică. Monsieur Fernand a dit que ces livres qui ont d'une grande, disons, autorité ici, tu les as étudiés, enfin tu les connais, et il lui semble donc que tu es vis-à-vis de ces théories très critiques. Tout à fait. C'est vraiment... Quand en 1965, 68, c'est 168. În anii 1968. A fallu que je choisisse personnellement une idéologie de référence en matière de pédagogie. Când era necesar să-și aleagă o ideologie în materie de pedagogie, comme ces auteurs, je suis allé vers l'école de Chicago. Ca și acești autori evocați, s-a îndreptat spre școala din Chicago. C'était la plus efficace. Era cea mai eficace. Apparemment. Aparent, cea mai eficace. C'était la plus mesurable. Cea mai măsurabilă. C'était la plus rationnelle. Cea mai rațională. C'était celle qui était la plus en relation avec les résultats scientifiques. Care era cea mai în acord sau în legătură strânsă cu cercetările științifice. Et j'ai participé des gens qui ont diffusé ces théories. Și a participat alături de toți acești pedagogi care au difuzat aceste idei. Deci a făcut parte din această efort de științifică și de difuzare a acestui curent. Et si je suis venu en Suisse, c'est grâce à Jean Cardinet, qui lui-même était de l'école de Chicago. Iar venirea lui în Elveția este datorată domnului Cardinet, care el însuși era elev al școlii din Chicago. Ah, il était même professeur. Era profesor la Chicago. Et en étant sur le terrain, en travaillant sur le terrain, lucrând pe teren, je me suis rendu compte que ces théories étaient insuffisantes. Și-a dat seama că aceste teorii sunt insuficiente. Et que grâce à ma participation au Conseil de l'Europe, și prin participarea la Consiliul European, je me rendais compte que si au niveau général c'était cohérent, și-a dat seama că dacă la nivelul general aceste teorii erau coerente, ça ne pouvait pas être appliqué concrètement à des situations réelles. Ele nu puteau fi aplicate în mod coerent la situații concrete. L'idée à l'époque, c'était de construire un système européen valable pour toute l'Europe. Era să construiești un sistem, aspirația era să se construiască un model valabil pentru toată Europa. Or, ce n'est pas raisonnable. Nu este ceea ce se pare a nu fi rezonabil. C'est nier l'histoire des pays et des régions. Să refuzi sau să nu recunoști istoria țărilor și a regiunilor. Și a mentalităților. Oui. Et alors, și a mentalităților. Et de mentalité. Absolument. Et alors, en 1974, j'ai fait marche arrière. În 1974 a făcut un fel de pas înapoi. O reevaluare. Da. Et là, dans le cadre du Conseil de l'Europe, și în cadrul Consiliului European, j'ai construit une méthodologie.
a construit o metodologie qui allait à l'encontre de l'école de Chicago care venea în fond în opoziție cu școala din Chicago et que j'ai appliqué dans les pays d'Europe du și Sud. care a fost aplicată în țările europene. Et ce qui est intéressant, c'est que dans un premier temps, Într-un prim timp, les réformes ont été reformele assez stables. au fost destul de stabile Et ce n'est que par la suite, quand la Banque mondiale est arrivée avec de l'argent, și doar după aceea, când Banca Mondială a investit, alors les universités américaines sont în arrivées această perioadă, universitățile americane au revenit et ont changé le système, pas totalement quand și même. au schimbat sistemul, dar nu în totalitate. Statele Unite. Da. Deci au copiat Europa, cu alte cuvinte. Monsieur Fernand te demande s'il faut comprendre donc que les États-Unis ont en quelque sorte Tout à fait. envahi, Oui, occupé, comment je dis. avec disons des lieux importants comme la London School of Economics, notamment un auteur qui s'appelle Psakaropoulos, qui est un ami par ailleurs, enfin qui était un ami et qui est un personnage très important, qui a voulu, ou Torsten Husen en Suède, qui a réformé les systèmes éducatifs européens sur le modèle de l'école de Chicago. Da. Cu intervenția foarte consistentă a unor personalități care au Psakaropoulos et Torsten Husen. Psakaropoulos și Torsten Husen. Torsten Husen, qui ont fait quoi? C'est eux qui ont mis le modèle. Qui ont mis le modèle en place, care au pus modelul în... Je vais prendre un exemple pour expliquer ce qui s'est passé. Torsten, en 1974, parce que la Roumanie a fait un peu la même chose. En 1974, În 1974 révolution des œillets au Portugal. a avut loc Revoluția Garoafelor în Portugalia. On demande à Torsten Husen de venir faire la réforme. Îi se cere unuia din aceste personaje din Chicago să vină să facă revoir, Il refait la réforme. să refacă reforma. Pe calitate de ministru al educației, bănuiesc. En quelle qualité? Qualité de conseiller. Conseiller. Et alors il fait une réforme à la suédoise. Și face o reformă de tip suedez. Et donc la scolarité obligatoire qui était obligatoire jusqu'à 12 ans. Și atunci învățământul obligatoriu care era până atunci până la 12 ani, il l'augmente jusqu'à 16 ans. îl propune să avanseze până la 16 ani. Et donc pendant 4 ans, il n'y a eu personne dans le système de formation professionnelle. Deci timp de 4 ani nu erau candidați în domeniul învățământului profesional. Alors, ça arrangeait bien l'État. Statul era oarecum mulțumit, on a repris les lycées professionnels, les bâtiments des lycées professionnels. Pentru că clădirile liceilor profesionale au fost transformate în licee generale, de cultură generală. Les enseignants, on les a transformés en des enseignants des lycées généraux. Profesorii din liceele profesionale au devenit profesori de liceu de cultură generală. On a pris les gens qui étaient au chômage, les architectes, les ingénieurs, etc. comme enseignants. Ingineri, arhitecți la șomaj au fost integrați în sistemul de învățământ liceu general. Perfect. Și totul se părea a fi bine. 1978. În anii 1978 il faut redémarrer la formation professionnelle. Se repune problema formațiilor profesionale. Trebuie redemarată. Tous les élèves allaient vers l'université. Pentru toți elevii plecau spre universitate. Tout le monde allait vers les études de médecine. Toată lumea mergea spre studii de medicină. Juridice, economice. Et alors, il n'y avait plus rien. C'était, mais à pleurer. C'est moi là où je suis arrivé, c'était à pleurer. C'est vraiment que j'ai été devant des situations. Era o situație dramatică. Je suis rentré dans un. Nu mai era cine să muncească. Les machines étaient rouillées. Mașinile erau de acum ruginite. Je suis rentré dans un collège, dans un ancien lycée professionnel. Il y avait un parc de machines magnifique. Il était rouillé. Venind în Portugalia cu acest mandat de reformă, a intrat într-un liceu, un vechi liceu profesional, o școală profesională cu un parc de mașini utiaj
extraordinar, dar Et puis, ruginiți. plus rien de relation avec ce que faisaient localement les gens. Cu nicio relație cu ceea ce făceau oamenii în această Et regiune. alors, j'ai complètement inversé, je suis parti de ce que faisaient les gens au niveau de la région. Și atunci a propus să se plece de la ce fac oamenii în acea regiune Et j'ai reconstruit l'enseignement professionnel și à s-a partir reconstruit învățământul profesional. Par exemple, dans les Maramouèches, ça serait le bois, ça serait Aici, etc. bună oară, ar fi exemplul lemnului. La culture